the book of Luke în cartea Luca, and chapter 1, primul capitol, reading from verse 26 de la versetul 26 to 33. la 33. I'll read it in English and then you can read it in Romanian. Ok, Yeah? Okay, for the recording. yeah. Okay. Now, in the 6th month, the angel Gabriel was sent by God to a city of Galilee named Nazareth, to a virgin betrothed to a man whose name was Joseph, of the house of David. The virgin's name was Mary. And having come in, the angel said to her, "Rejoice, highly favored one, the Lord is with you. Blessed are you among women." But when she saw him, she was troubled at his saying, and considered what manner of greeting this was. Then the angel said to her, "Do not be afraid, Mary, for you have found favor with God. And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus. He will be great, and will be called the Son of the Highest. And the Lord God will give him the throne of his father David." În luna a 6-a, îngerul Gavril a fost trimis de Dumnezeu într-o cetate din Galileea, numită Nazaret, la o fecioară logodită cu un bărbat numit Iosif, din casa lui David. Numele fecioarei era Maria. Îngerul a intrat la ea și a zis: "Plecăciune ție, căreia ți s-a făcut mare har. Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei." Tulburată foarte mult de cuvintele acestea, Maria se întreba singură ce putea să însemne urarea aceasta. Îngerul i-a zis: "Nu te teme, Marie, căci ai căpătat îndurare înaintea lui Dumnezeu. Și iată că vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu, căruia îi vei pune numele Iisus. El va fi mare și va fi chemat Fiul Celui Preanalt. Și Domnul Dumnezeu îi va da scaunul de domnie al tatălui său David." Yeah? Let us consider this woman, Mary. Let us consider this woman, Mary. Let us consider. Think about this woman, Mary. Să ne gândim la Maria. She was a young girl, Era o fată tânără, approximately 15 or 16. aproximativ 15-16 ani. She was innocent, very respectful. Era inocentă și foarte respectată. She was very religious, Era foarte credincioasă. and she was very respectful of her tradition as a Jew. Și respecta foarte mult tradiția evreilor. We would say today Noi am spune în zilele de acum, she was a good girl, era o fată bună. someone a father would be happy to have. Un tată ar fi foarte fericit să aibă o fată ca ea. As a father, we would be very proud of this young girl. Ca tată, un tată ar fi foarte mândru de fata aceasta. Now, God has come, God has sent Dumnezeu a trimis an angel to Mary. un înger Mariei. And he is telling her he is going to use her. Și îi spune că Dumnezeu o să o folosească. Now, think for a second. Acum gândiți-vă pentru o secundă. How would the people in the village where she lives Cum oamenii din satul în care ea trăiește would react? ar reacționa? She is engaged Ea este logodită to get married. să se căsătorească. This is not a secret. Nu este un secret. Everyone would know. Toată lumea ar ști. If a young woman was engaged in this village, Dacă o tânără s-ar logodi aici, în sat, who was very respectful like Mary, care ar fi foarte respectoasă ca Maria, almost everyone would know. toată lumea ar ști. Now everyone is going to find out Și toată lumea o să afle she's expecting. că ea așteaptă să nască. Think about what the parents are going through. Gândiți-vă la ce ar trece părinții. Think about what the people in the village are saying. Gândiți-vă la ce ar spune oamenii din sat. Keep this in your mind. Gândiți-vă la asta. Now I want us to consider Joseph. Acum vreau să ne gândim la Iosif. Please turn to Matthew.
să mergem la Matei. Chapter 1, Matei 1, verse 18, versetul 18, reading down to 24. de la 24. And again, I will read. Short. Okay. Now, the birth of Jesus Christ was as following. After his mother Mary was betrothed to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Spirit. Then Joseph, her husband, being a just man and not wanting to make her a public example, was minded to put her away secretly. But while he thought about these things, behold, an angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, son of David, do not be afraid to take to you Mary your wife, for that which is conceived in her is of the Holy Spirit. And she will bring forth a son, and you will call his name Jesus, for he will save his people from their sins. So all this was done that it might be fulfilled which was spoken by the Lord through the prophet, saying, Behold, the virgin shall be with child and bear a son, and they shall call his name Emmanuel, which means in translation, God is with us. Then Joseph, being arose from sleep, did as the angel of the Lord commanded him, and took to him his wife. Iar nașterea lui Iisus Hristos a fost așa. Maria, mama lui, era logodită cu Iosif și înainte ca să locuiască ei împreună, ea s-a aflat însărcinată de la Duhul Sfânt. Iosif, bărbatul ei, era un om neprihănit și nu voia să o facă de rușine înaintea lumii. De aceea și-a pus de gând să o lase pe ascuns. Dar, pe când se gândea el la aceste lucruri, i s-a arătat în vis un înger al Domnului și i-a zis, Iosife, fiul lui David, nu te teme să iei la tine pe Maria, nevasta ta, căci ce s-a zămislit în ea este de la Duhul Sfânt. Ea va naște un fiu și îi vei pune numele Iisus, pentru că el va mântui pe poporul lui de păcatele sale. Toate aceste lucruri s-au întâmplat, ca să se împlinească ce vestise Domnul prin prorocul care zise, Iată, fecioara va fi însărcinată, va naște un fiu și îi voi pune numele Emanuel, care tâlmăcit înseamnă Dumnezeu este cu noi. Când s-a trezit Iosif din somn, a făcut cum îi poruncise îngerul Domnului și a luat la el pe nevasta sa. Dar n-a cunoscut-o până ce ea a născut un fiu și el i-a pus numele Iisus. Amen. Now I want you to think about Joseph. Acum vreau să vă gândiți la Iosif. He was an older man, Era un om mai în vârstă, a religious man, un om credincios, respectful of his Jewish tradition. respecta tradiția evreiască. And the Bible says a just man. Fair. Ok. Și Biblia spune că era un om neprihănit. Okay. He has this young woman, El are fata aceasta tânără, which any man would be happy to have for a wife. ce orice om ar fi fericit să aibă ca soție. He is now thinking of the future. El acum se gândește la viitor, Marriage, la căsătorie, a home, casă, a family. familie, I'm in my synagogue. în biserică, I'm in my village. în sat, All is good. totul e bine. But then, Dar disaster. se întâmplă un dezastru. She has a child. Are un copil. What am I going to do? Ce o să fac? By now, Atunci, maybe people are talking in the village. el credea, oamenii deja începuseră să vorbească. This Mary, she already is having a child. Maria deja are un copil. He is left with a decision. El trebuie să ia o decizie. I can say it is mine, Pot să spun că este al meu, or I can say it is not mine. sau pot să spun că nu este al meu. If I say it is not mine, Dacă spun că nu este al meu, my Jewish tradition, tradiția mea evreiască, according to the Old Testament, după Vechiul Testament,
We have to bring her into the village Trebuie să o aducem în sat and stone her to death. și să o aruncăm cu pietre în ea până moare. But the Bible says Dar Biblia spune Joseph was a just man. că Iosif era un om neprihănit. So he decided Deci el a decis to handle this să abordeze această situație in a merciful way, într-un mod cu milă. to show compassion to his Să arate milă Mariei. Miriam. Yeah. Now think, Acum gândiți-vă. the families are finding out. Familiile află. Oh, problem. Problemă. The village is finding out. Satul află. What is Joseph going to do? Ce o să facă Iosif? What would I do? Ce aș face eu? What would you do? Ce ai face tu? You have a young wife to be. Ai o soție tânără, She comes to you. vine la tine I'm expecting. și spune că este însărcinat. It's not mine. Nu e al meu. I would be heartbroken, Aș fi cu o inimă frântă, angry, supărat want justice. și aș vrea dreptate. But not Joseph. Dar nu și Iosif. He handles this in a good way. El abordează această situație într-un mod bun. He's going to put Mary away. O să o pună pe Mary la o parte, pe Maria la o parte. In other words, in another way, În alte cuvinte, no one will know. nimeni nu o să afle. But God says this isn't to be. Dar Dumnezeu spune că nu așa o să fie. And in a dream, Și într-un vis, God sends an angel Dumnezeu trimite un înger and tells Joseph to take this woman for his wife. și îi spune lui Iosif să o ia de nevastă pe Maria. Now think about this. Acum gândiți-vă la asta. The woman has seen an angel. Femeia a văzut un înger. She is convinced. E convinsă The man has seen an angel in a dream. și bărbatul a văzut un înger în vis. He is convinced. Și el e convins. What about the family? Dar cu familia cum rămâne? What about the village? Și cu satul? Very convenient you have a dream. E foarte convenient să ai un vis Very convenient God is doing this. și să te gândești că Dumnezeu face asta. I don't think the village accepted. Nu cred că satul a acceptat asta. I don't think families accepted. Nu cred că familia a acceptat asta. But Joseph and Mary accepted. Dar Iosif și Maria au acceptat. Now these two people Aceste două persoane had a lot of things in common. au foarte multe lucruri în comun. But one thing they had which was completely in common. Dar un lucru l-au avut care era complet comun. One thing Un lucru that God saw in each one care Dumnezeu a văzut asta în fiecare dintre ei, that made God make the decision care l-a făcut pe Dumnezeu să ia decizia, to say this one and this one. această persoană și această persoană. Obedience. Ascultarea. They were obedient to the will of God. Erau ascultători Domnului. They put all their tradition, Au pus toată tradiția, all what people were saying, tot ce aveau oamenii să spună, all what their family was saying, tot ce spuneau familiile, all the shame, toată rușinea, all to one side, la o parte. and said, we will be obedient. Și au spus, noi o să fim ascultători Domnului. Now, question. Întrebare. In our life, În viața noastră, as a Christian, ca creștini, we have traditions, yeah? avem tradiții. We have our own religion. Avem religia noastră. We have our way of living our life. Avem modul nostru de a trăi viața. What happens Ce se întâmplă when God says to me or you, când Dumnezeu îmi spune mie sau ție, I want you to do this, vreau să faci asta. but my tradition Dar tradiția mea and what everyone thinks și tot ce crede lumea says this. spune altceva. We have to make a choice. Trebuie să facem o alegere. We can come to church every single meeting. Putem să venim la biserică de fiecare dată.
We can outwardly look very good. Putem în afară să arătăm foarte bine și foarte buni. We can look like very good Christians. Putem să arătăm ca foarte buni creștini. Everyone is looking to me and you. Toată lumea se uită la mine și la tine. Everyone speaks good about us. Toată lumea vorbește bine despre noi. But now God is telling us Dar Dumnezeu ne spune to do something să facem ceva which will make everyone disappointed, ce îi va face pe ceilalți dezamăgiți. which will make everyone talk behind our backs. Ce o să-i facă pe ceilalți să vorbească în spatele nostru. What do we do? Ce facem? Let me give you some examples. Lăsați-mă să vă dau niște exemple. There is a woman in England Este o femeie în Anglia who has a daughter. care are o fată. Now, I don't know if you know this, Nu știu dacă știți asta. but I am from gypsy background, Sagana background. Okay? Da. You know this? I think they understood, yeah. Okay. Okay. So, in my culture, În cultura mea, back in England, în Anglia, a young girl o fată tânără never leaves home, niciodată nu pleacă de acasă, do not go away nu pleacă without mother or father or relative fără mamă, tată sau rudă, to stop people talking. ca să oprească lumea din a vorbi. Okay. Because respect. Pentru că respect. Now, there is a woman, Dar este această femeie, a Christian, o credincioasă, who has a young girl. care are o fată tânără. One day, her young girl Într-o zi, fata aceasta says, Mama, a zis, mama, I want to be missionary. vreau să fiu misionară. Where, daughter? Unde, fata mea? India. În India. What are you going to be doing? Ce o să faci? I am going to be working with poor people, O să lucrez cu oameni săraci, but specifically dar în special women femei with very bad names. cu nume foarte proaste. Mama, oh, Mama era, you can't do this. nu poți să faci asta. Everyone will talk. Toată lumea va vorbi. You will never have a husband. Nu o să ai niciodată un soț. You will never have a family. Nu o să ai o familie. No one will marry you. Nimeni nu o să se căsătorească cu tine. You will bring me to the grave O să mă aduci în mormânt in heartbroken. și cu inima rănită. You will bring shame on the family. O să aduci rușine în familie. The woman, Fata in logic thinking, gândea logic. was correct. A zis, e corect. But God said Dar Dumnezeu a spus to this young girl, fetei acestea, this is what I want you to do. asta vreau să faci tu. The young girl listened. Fata a ascultat. She was missionary for many years. A fost misionară foarte mulți ani. Her respect did not go down, Respectul nu a căzut, it went up. s-a dus în sus. People saw Oamenii au văzut she put God first. că l-a pus pe Dumnezeu primul. People saw that she loved God more than tradition. Oamenii au văzut că ea îl iubea pe Dumnezeu mai mult ca tradiția. People saw she loved God more than family. Oamenii au văzut că ea îl iubea pe Dumnezeu mai mult ca pe familie. People saw she loved God more than herself. Oamenii au văzut că ea îl iubea pe Dumnezeu mai mult decât se iubea pe ea. Obedience Era ascultătoare. is what God is looking for. Ascultarea este la ce Dumnezeu vrea să fim noi. In my life, În viața mea in your life. și în viața ta. I'm not saying Nu spun that your young daughters are going to be missionaries in India. că fiicele voastre o să fie misionare în India. I have a daughter. Și eu am o fată I think I would go with her. și cred că aș merge cu ea. I would be, oh. Aș fi... But we have situations in life Dar avem situații în viață that will make us have to choose care ne fac să facem alegeri between what God is saying, între ce vrea Dumnezeu, tradition, tradiție, family, familie, shame, rușine or even worse, sau și mai rău, what I want. ce vreau eu. Because all of tradition and family and all that stuff
Pentru că toată tradiția și familia și toate lucrurile acestea it really is what I want. este în special ce vreau eu. I want to make my family happy. Vreau să-mi fac familia fericită. I want respect in village. Vreau respect în sat. I want respect for me. Vreau respect pentru mine. Or Sau I want good salary. vreau un salariu bun. I want big name. Vreau un nume mare. I want to be successful. Vreau să fiu un om de succes. Me. Eu. Joseph and Mary Iosif și Maria said, not me. au spus nu eu, God. Dumnezeu. We will have to make the same decisions. Noi o să trebuiască să facem alegeri asemănătoare. Maybe not always on a big scale, Poate nu pe o scară așa mare, sometimes on a very small scale. câteodată decizii mici. Example, Exemplu, I work hard all week. am muncit greu tot weekendul. Sunday morning, very tired. Duminică dimineață, foarte obosit. I have many things to do at home. Am foarte multe lucruri de făcut acasă. The roof is leaking. Acoperișul curge apă prin el. Animals need taken care of. Animalele au nevoie de îngrijire. Maybe I don't go church this morning. Poate nu merg la biserică în dimineața aceasta. God understands. Dumnezeu o să înțeleagă. I sort this out. O să văd eu cum rezolv. Must deny self. Trebuie să renunț la mine. Must obey God. Trebuie să-L ascult pe Dumnezeu. The roof will be there tomorrow. Acoperișul o să fie acolo și mâine. The animals will be there tomorrow. Animalele la fel. Everything will be there tomorrow. Totul o să fie acolo și mâine. Maybe I won't be there tomorrow. Dar poate eu nu o să mai fiu acolo mâine. Maybe today is my only day left. Poate astăzi este ultima zi rămasă a mea. How do I want to spend this day? Cum vreau să petrec această zi? Doing what I want Să fac ce vreau eu or doing what God wants? sau să fac ce vrea Dumnezeu? Think about this. Gândiți-vă la asta. If this day Dacă astăzi you knew was your last day, ai ști că este ultima ta zi, what would you do? ce ai face? Would you go and work in the farm? Ai merge să lucrezi acasă, în fermă? Would you go and be visiting friends? Ai merge să vizitezi prieteni? Or would you be in the house of God? Sau ai fi în casa Domnului? Would you be in God's will, Ai fi în ascultarea lui Dumnezeu, God's plan, planul lui Dumnezeu, or your will, sau lucrarea ta, your plan? planul tău? Only me and you in our hearts can answer this question. Doar eu și cu mine, eu și cu voi putem să răspundem la această întrebare în inimile noastre. Because we can say to someone, oh, I would do this. Pentru că am putea să spunem cuiva că, eu aș face asta. I always say, Eu mereu spun, words are easy. cuvintele sunt ușor de spus. Don't tell me you love me. Nu spune că mă iubești. Show me. Arată. Amen. Same with God. La fel și cu Dumnezeu. Somebody said to me once, Cineva mi-a spus la un moment dat, Christians, credincioșii do not tell lies. nu spun minciuni. They sing lies. They sing lies? Yeah. Cântă minciuni. Because sometimes in church, Pentru că câteodată în biserică we will sing songs. cântăm cântece God, I give you everything. că Dumnezeu o să-ți dea tot. God, I give you my life. Că eu o să-i dau lui Dumnezeu tot și că o să-ți dau viața mea, Doamne. But in reality, Dar în realitate, oh, not this. nu asta. Oh, I need this. Am nevoie și de această lucru. I need this in my life. Am nevoie de asta în viața mea. God wants obedience. Dumnezeu vrea ascultare. Amen. I'm not very good with notes. It's fine. You're doing great. Yeah. In 1 Samuel În 1 Samuel 15, 15, verse 22, verset 22, it says, spune: obedience ascultarea is better este mai bună than sacrifice. decât sacrificiul. We can come and do all the work in the church. Putem să venim să facem toată munca în biserică. We can do all the things that is expected of me and you. Putem să facem toate lucrurile care ne sunt așteptate de la noi să le facem.
But we need to be obedient to God. Dar trebuie să fim ascultători lui Dumnezeu. Amin. Joseph and Mary, they submitted to God. Iosif și Maria și-au pus toată viața la dispoziția lui Dumnezeu. I'm going to explain that word. In English, the word submit În engleză, cuvântul să te pui la dispoziție, is I want to do this, vreau să fac asta, but because of you, dar pentru că din cauza ta I will do this. o să fac asta. That's what God wants. Asta e ce vrea Dumnezeu. And God knows what is best Și Dumnezeu știe ce e mai bine. for me, Pentru mine for you. și pentru tine. We must submit to God. Trebuie să ne punem la dispoziția lui Dumnezeu. Why? De ce? Because God knows best, Pentru că Dumnezeu știe mai bine, because God is God, pentru că Dumnezeu este Dumnezeu, because God's will pentru că voia lui Dumnezeu is supreme. este supremă. When me and you Când eu și cu tine are not in the will of God, nu suntem în voia lui Dumnezeu, we are noi not in line with God. nu suntem pe aceeași linie cu Dumnezeu. God wants us to be in His will, Dumnezeu vrea să fim în legea Lui și în voia Lui, not our will. nu a noastră. Where does our will take us? Unde ne duce voia noastră, ce vrem noi? When you share the gospel, Atunci când spuneți cuvântul lui Dumnezeu, what is it that we always hear? ce este ce auziți mereu? I don't want this. Eu nu vreau asta. I want to do this. Vreau să fac celălalt lucru. I want to go and do whatever. Vreau să merg să fac altceva. My will. Voia mea. My will Voia mea will lead to destruction. o să mă aducă la distrugere In this life în viața aceasta and the next. și cealaltă. But God's will Dar voia lui Dumnezeu will lead to eternal life. mă va duce la viață eternă. Amin. Slavă Domnului. Please turn back to Matthew, Să mergem înapoi la Matthew, Gospel of Matthew, la Matei 7? 6. 6. Matei 6. Nearly finished. Chapter 6, Matei 6, verse 9. versetul 9. In this manner, therefore, pray, Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done. 9 and 10. Iată, dar, cum trebuie să vă rugați, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. This is what Jesus said to the disciples. Asta a spus Dumnezeu ucenicilor. We must pray that God's will be done. Trebuie să ne rugăm ca voia lui Dumnezeu să fie făcută. Not for that person or that person, Nu pentru persoana aia sau pentru persoana cealaltă, but for me. dar pentru mine. That's what we must pray. Asta trebuie să ne rugăm. Now, Acum, we all have dreams. toți avem vise, We all have plans. toți avem planuri. I want to do this. Vreau să fac asta, I want my children to do this. vreau copiii mei să facă asta. I would like whatever. Plans for life. Mi-ar place orice plan pentru viață. Sometimes our plans are good, Câteodată planurile noastre sunt bune, sometimes our plans not so good. câteodată nu sunt așa bune. But Dar, when we are in the will of God, când suntem în voia lui Dumnezeu, sometimes câteodată God Dumnezeu answers our prayers. ne răspunde la rugăciuni. In same chapter, În același capitol, verse 31, versetul 31, Jesus said this. pagina 929. Therefore, do not worry, saying, What shall we eat, or what shall we drink,
Or what shall we wear? For after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you have need of all these things. But first, seek the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. 31, 32, 33. Nu vă îngrijorați, dar zicând ce vom mânca sau ce vom bea sau cu ce ne vom îmbrăca. Fiindcă toate aceste lucruri neamurile le caută. Tatăl vostru cel ceresc știe că aveți trebuință de ele. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea lui și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Sometimes Câteodată, God answers our prayers Dumnezeu ne răspunde la rugăciuni and he gives us what we want. și ne dă ce dorim noi. He will always give us what we need, Dar întotdeauna ne va da ce avem nevoie. but not always what we want. Dar nu întotdeauna ce vrem. But if we're in his will, Dar dacă suntem în voia Lui, sometimes he'll give us what we want. câteodată ne dă și ceea ce vrem. Why? De ce? Because I'm a good person? Pentru că sunt o persoană bună, I'm a good Christian? sunt un credincios bun. No, Nu. because God is good. Pentru că Dumnezeu e bun. Because God is merciful. Pentru că Dumnezeu este milos. I finish with a true story of myself. O să termin cu o poveste adevărată din viața mea. Many years ago, Acum mulți ani, when my children were small, când copiii mei erau mici, finance banii was very hard. financiar era foarte greu. Yeah. Struggling. Eram, Difficult. era dificil To pay bills să plătesc facturi and to do what I want. și să fac ce voiam eu. I hear about family Aud despre familia mea working in another country. Că să muncesc în altă țară. Okay? So I hear my family am auzit că familia mea, is working. da, am zis ok, că In another muncește country. în altă țară. I speak with them. Vorbesc cu ei, Very good. foarte bine. Finance, very good. Financiar, foarte bine. Okay. God, Bun, Dumnezeu, please bless me te rog, binecuvintează-mă when I go. atunci când merg. I never asked, should I go? Niciodată n-am întrebat să merg. I made decision. Am făcut decizia, Bless me when I go. binecuvintează-mă atunci când mă duc. But my wife said to me, Dar soția mea mi-a spus, the day before we was to leave, înainte să plecăm, cu o zi în urmă, if God has told you to go, dacă Dumnezeu ți-a zis să te duci, then go. atunci du-te. Oh, Ah, why say this to me? de ce mi-ai spus asta? All night I don't sleep. Toată noaptea nu m-am culcat. God never told me to go. Dumnezeu nu mi-a spus niciodată să merg. But I want to go. I need to go. Dar vreau să merg și am nevoie să So, merg. so I battle all night. Așa că m-am luptat toată seara, I wrestle with God. m-am luptat cu Dumnezeu. Guess what happened? Ghiciți ce s-a întâmplat? I lost. Am pierdut. But the next day, Dar a doua zi, like a little baby ca un copilaș micuț, that can't have what it wants, care nu poate să aibă ce vrea, I said, okay, God, am zis, bine, Doamne, I will not go. nu mă duc. But you give me what I need. Dar Tu dă-mi ce am nevoie. You help me pay my bills. Ajută-mă să-mi plătesc facturile. You help me provide for my family. Ajută-mă să pot să-i dau familiei mele ce are nevoie. Because I am struggling. I can't do it. Pentru că îmi este greu și nu pot să o fac. Like a little baby arguing with God. Eram ca un copil mic care se certa cu Dumnezeu. I don't advise us to argue with God. Nu vă spun să vă certați cu Dumnezeu. God was merciful to me. Dumnezeu a fost milos cu mine. But as time went on, Dar timpul trecea, God blessed me finances. Dumnezeu m-a binecuvântat din punct de vedere financiar. God provided all my needs. Dumnezeu a avut grijă de toate nevoile mele. Maybe 6 or 8 weeks later, Poate 6 sau 8 săptămâni după, I was sitting in my car. I was in my car eram în mașină with my little boy, cu băiețelul meu mic
playing, ne jucam and I thought, life is good. și m-am gândit, viața este frumoasă. And I started thanking God for everything. Și am început să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru tot. And God spoke to me straight to my heart. Și Dumnezeu mi-a vorbit exact inimii mele. Do you trust me with your salvation? Ai încredere în mine cu mântuirea ta? Yes, Lord. Da, Doamne. Do you trust me with your child? Ai încredere în mine cu copilul tău? Yes, Lord. Da, Doamne. Why then Atunci de ce don't you trust me nu ai încredere în mine with your finances? cu finanțele tale? Like knife in the heart. Ca un cuțit în inimă. Ah, Ah, sorry, Lord. îmi pare rău, Doamne. Forgive me, Lord. Iartă-mă, Doamne. Now I have to learn to always trust in God. A trebuit să învăț să am mereu încredere în Dumnezeu. Don't trust in myself. Să nu am încredere în mine, Don't think about what other people say. să nu mă gândesc la ce o să creadă ceilalți, My tradition, tradiția mea, my family. familia mea. I have to trust in God. Trebuie să am încredere în Dumnezeu. I have to be obedient to God. Trebuie să fiu ascultător lui. I have to love God. Trebuie să-L iubesc pe Dumnezeu. What is the greatest commandment? Care este cea mai mare lege? To love God Să-L iubesc pe Dumnezeu. with all your heart, mind, soul, and strength. Cu toată inima, cu tot gândul, cu tot cugetul. That is what we need to do. Asta trebuie să facem. Thank you for listening, Mulțumesc că ați ascultat. and you've done very good. Thank you.